Din partea mea, Dorel Chinezu, se dedică această melodie pentru Pitico Olandezu și pentru nevasta lui Răspo și pentru băieții lui, pentru David și Manuel, care este ziua lui, cu mesajul la mulți ani. Doamne, ce copii mi-ai dat, ei sunt ochii mei din car. Doi băieți cum nu au alții, să-mi trăiască împărații. E ziua lui Manuel al meu, băiatul meu, șeful meu. Dar mai vine cineva, David și Răspo, viața mea. La mulți ani, băiatul meu, Manuel, copilul meu. Doamne, familia mea, copiii mei, nevasta mea.